Salutare și bine am reacționat la un nou video, sunt aici cu Edi. Salut! Și noi ne-am gândit la niște provocări cu chipsuri Lay's, nu facem reclamă. Sunt iuți, uitați aici nivelul de iuțime, uite așa. Și noi o să vrem să inventăm pe loc niște provocări și o să... Și cel care refuză sau nu o face corect, va trebui să mănânce câte un chips. Credeți-mă, sunt foarte iuți. Așa, dăm la piatră, tie, farfecă, cine începe primul? Hai. Piatră, tie, farfecă. Piatră, tie, farfecă. E, tu? Hai, spune. Nu, pe tu îți alegi. Păi, nu, eu. Spune-mi. Te provoc să stai... Nu, te provoc să faci 20 de flotări în 10 secunde. Nu e posibil. A refuzat? Mănâncă unul. Avem și apă acolo, pentru că, na, sunt foarte iuți. Așa. O să facem vreo 10 provocări. Așa. Așa, acum eu. Hai. Te provoc să sari în cap. Pe asta e imposibilă, frate. Cum să sar în Cum? cap? Din pat, să sari în cap. Nu. Bagă mâna. Regret, dar asta este imposibilă, să sari în cap. Păi cum? Vrei să sar acum în cap eu? Hai. Hai mă să le facem mai ușor, că putem și noi să facem provocări. Da. Ce? Le arătăm cum mâncăm chipsuri. Hai. Te provoc să faci 5 flotări în 7 secunde. Bă, nu, fă-le în pat. Stați că, ca să filmez eu, să vă arăt. Hai. 5, nu? Jos. 5. Îți spui când e gata, da? Da, hai. Când? Hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6 și 7! 6. 5 trebuia. Deci ai câștigat acum. Haideți să ne întoarcem. Hai. Acum, Edi îmi pune mie provocare. Hai. Te provoc. Asta e a treia provocare. Da. Te provoc să alergi de acolo până acolo și înapoi de 10 ori în 15 secunde. Ok. Ia camera să vadă. Ok. Stați un pic, vă rog frumos. Hai. Și... Pe locuri. Și așa, ok? Da. Stai un pic, că te cronometrez la ceas. Vino încoa. Apasă și mie. Pe ce? Pune mâna pe un buton. Pe care? Pe Asta? butonul ăla mare. Nu, ăla de jos. Ăla, nu ăla de mijloc, ăla. Mai încă o dată. Încă o dată. Așa, și spun eu. Pe locuri. Fiți gata. Și... Start! 1, 2, 3, 4, ai pierdut 5, bine, hai că mănânc. 20 de secunde. Bine, frate, A pierdut. Bine, e îngust. E îngust locul și mi-ai dat și timp scurt, frate. 10 în 15. Hai, sigură. Vino să vadă și reacția ta. Bun. Am ce sunt. Aduci-mi un pic de apă, te rog frumos. Așa, hai să
Reîncepem, eu îi dau provocare lui. Te provoc să mergi, fără să alergi, să mergi de aici până acolo, timp de 7 ori, timp de 10 secunde. De 7 ori, de 10 secunde, Da, să merg, nu să alerg. da, să mergi. Am ăsta. De câte secunde? Da, de 10. Să vezi și tu cum e. 7. Nu, las că eu îți număr. Hai cu frere, că e mai repede așa. Mai apoi și o dată pe ăsta. Da, da. Când e fix, când e 0-0. Pe locuri. Fiți gata. Start! Gata! Mănânci! Mi-a venit ideea asta de vlog acum pe loc. Uitați! Mănâncă Eddie! Vezi cum Nu m-am bucat de la. Vezi cum e? Haide, acum tu mie. Hai să mai facem și cu din alea sportive, zi cu flătări, genuflexiuni. Hai, Eddie s-a puțin să bea apă și haide. Haide, repede, că nu fără lumea să aștepte. Hai. Te provoc. Stai, asta cât e? A 6 sau a 5? Hai să zicem că e a 6. Nu e a 5-a. Bine, hai, e a 5. Hai. A 5-a. Zi-mi cu genuflexiuni sau flătări. Nu, fă-mă cu flătări din alea, știi? Nu cu mă picioarele lasă, lasă. păpate. Te provoc să faci 40 de flotări. Bine, mă. 20 într-un minut. Ok. Hai. Ia camera să mă vadă. Da. Da, fac flătări din alea păpat? Nu. Bine, hai. Noi avem un Uitați- stil de flătări. Uitați, domnilor abonați, cum faci asta flotări. Stai un pic. Arată-i cum le faci pe alea păpat. Cum? Uite așa. Ia uite, noi avem un stil de flătări pe care le toate. Ia uitați. Și... Ha. Wow. Hai, da. Ok, hai. Deci, stai un pic. Hai, mă. Și îmi spui. Pe locuri. Mamă, durează mult. Hai. Fiți gata. Și... Hai, mă. Stai un pic. Hai. Mă, că mă doare. Stai un pic să pornesc cronometru. Nu l-am pornit. Pe locuri. Fiți gata. Și... Start! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bă, mai jos! Bine, mă, dar nu pot. Hai, lăsa un pic. 12. 13. Mai! 14. 15. Ai greșit. Nu am greșit încă, mai e. 16. 16. 17. Uh, 18. Încă 2. Mai ai timp destul. 19. Am încăzut. Asta a fost așa, știi, la timp. Și... Stai că spun eu cum să faci. Oh, Ridică-te repede sus.
20. Gata. A căzut de vreo 7-8 ori. Așa că e fraier. Deci fraier. El este fraier pentru Ba că nu, las eu pe canalul meu. Ba nu, el este fraier. Ba nu, el este. Scrieți la comentarii cine credeți că este fraier. Ok. Edi mie. Nu, eu lui Edi. Așa. Edi, te provoc. Asta e a 6-a, nu? A 6-a. Da, așa. Edi, te provoc să faci tot 20 de flătări. Nu, de fapt, hai să facem 30. Timp de... Bine, hai mă că te lași pe tine, na. 20 de flătări în... Haide în 50 de secunde. Nu pot. Hai mă. Deci nu pot. Eu am făcut. N-ai văzut cum fac? Eu... Atunci, chipsurile te așteaptă. Ha, mă. Este un laș. Deci, nu uitați, scrieți la comentarii cine credeți că este fraier. Dacă vreți să mai postez, spuneți că Edi este. Că eu am venit cu ideea asta de vlog. Ok. Așa. Edi. Nu, tu mie. Hai. Hai mai țin și cu genuflexiuni. Că mai vreau să mai fac și eu niște genuflexiuni. Să faci 100 de genuflexiuni. În cât timp? În 2 minute. Stai un pic. Să văd ceva. Nu, lasă-mă. Lasă-mă. Nu, așa. Dați-mă o dată. Nu. Așa. Deci trebuie să fac. Hai mă, mai lasă-o și 100. Bine. 50. 50. 60. Nici ca mine, nici 55. Hai, 55. Hai, în cât timp? 2 minute. 1 minut jumate. 1 minut și 50. 1 minut și 60. De ce? Hai mă. Hai mă, 1 minut 55. 1 minut 58. Hai mă, 1 minut 58. Hai. Haide. Hai. Haideți. Stați un pic. Și câte trebuia să fac? 55. Hai mă, te rog, 40. 42. Haideți. 40. 52. 50. Hai mă, 50. 50. Hai. Într-un minut și 45 Hai. de secunde. Ok, hai. Pe locuri. Fiți Gata. gata. Stai un pic. Hai, mă. Hai. Stai chiar a face figuri. Uite, a pornit de la 20. Mai așteptați și voi 30 de secunde. Îmi pare rău. Dar nu avem ce face ceasul ăsta. Încă 20 de secunde. Când ajungem... Haide, la 55 pornim. Haide. Da, hai. Pe locuri. Bă, filmează-mă. Pe locuri. Fiți gata, start! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, este destul de greu. 16, 17, 18, mă doare aici, când 19, 20, 21, bine, 22, 23, doare, hai mă, te la 40. Bine, hai, 40. 23, 24, 25, 26,
Să facă 40 de... 27, A 28, trecut un minut. Mai 45 de secunde. 29, 30, 31, 32, bine, hai, 34, 32. bine, 33. 33, 34, 35, 36, 37, 38. 38, 39. 39, 40. 40. Încă 5, încă 5. Nu! Ai încă 5, că mai ai timp. Nu mai mă, gata, nu mai pot. Deci vă dați seama, de la 100 am scăzut la 40. Păi, încercați și voi acasă să vedeți cât de greu este. Fii cu minte. Deja mă dor foarte rău picioarele. Atâta și provocare mă 7. Hai așa, acum să-ți fac și eu ție. Hai. Abia așteptam momentul ăsta. Să auzi că nu ești pe cameră. Ok. Edi, te provoc să faci 60 nu, hai stai, 20 de flătări cu bate așa din palme, știi? Știi? Așa. Hai de 45 de secunde. Nu pot. Bine, un minut. Și cât? Un minut și 10. Și 30. Și 20. Și 15. Și nu și 15. Și Și 15. 25. Și 25. Și 24. Hai mă, și 24. Nu, și 25. Și 24. Pe ca să fie fix, fraiere. Bine, o fraiere, hai. Hai, fraiere. Nu uitați să scrieți în comentarii cine credeți că este fraier. Ok, hai. Am aici cronometrul. Haide, pregătește-te. Nu uita flătări cu batere din palme. Se pic. Mamă, am mic. Hai. Deci aceea e cu brânză, da. Vezi cum e, bă? Uitați-l. Stai, bă! Nu mă, arătul la vrăjeală să văd dacă pot. Hai. Saltă-te. Hai. Stai puțin. Stai puțin că i-a dat-o de la 36. Mai exersează așa un pic. Hai, da, mă. Așa. Stai la 50. 54, 55, încă 5 secunde. 58. Și... Start! Start! Una. Ce faci, bă, tu? Flotare de batere de palme. Hai că trece timpul și mănânci. Nu pot, mă, să fac. Nu mă interesează. Nu mă interesează. Hai, ori vrei să... Mă lași genuflexiuni? Nu. Hai. Nu pot, mă. Bine, atunci mănânci. Hai. Ok, noi să încheiem aici acest video. Am făcut 7-8 provocări. Îmi pare rău că n-am făcut până la 10, dar nu prea mai am baterie la telefon, la cameră sub la ghimilele, nu știu cum se zice. Așa, uitați-l cum mănâncă. Trebuie să mănânci. Ok, noi am făcut vreo 7-8 provocări. Hai să strângem cât mai multe like-uri la acest video și eu o să fac alte vloguri de acest fel. Eu v-am pupat. Pa! Salut! Salut! Nu uitați, dacă aveți sugestii de vloguri, le lăsați la comentarii. Pa!